Cea mai puternică rugăciune pentru liniște sufletească. Privește până la sfârșit și schimbări minunate vor avea loc în viața ta. Doamne Iisuse Hristoase, iubite Dumnezeule, ai milă de mine, păcătosul și nevrednicul rob. Doamne, te rog să mă ierți de păcatele mele. Caut mântuirea sufletului meu și strig către Tine. Doamne, iartă-mă și dă-mi putere și ajutor. Fără Tine nu pot face nimic. Te rog să mă protejezi și să mă călăuzești ca să pot birui toate ispitele. Doamne, Tu ești sursa înțelepciunii, așa că te implor cu umilință. Ghidează-mă cu sfântul Tău cuvânt, ca să pot asculta de voia Ta și să pot trăi cuvintele Tale. Doamne, te rog să mă ții neclintit în credința mea și să-mi întărești credința în Tine. Te implor să mă protejezi de tot răul și de toate ispitele și dă-mi putere să le înving cu ajutorul Tău. Glorie Marelui și Atotputernicului Dumnezeu, acum și în veci. Scrieți Amin și schimbări minunate vor avea loc de acum încolo. Doar credeți.